Петя Крученюк. Баллада мамей. In anul cel 41 an negru, mult mai negru ca tăciunii, ne retrăgeam din sate, din orașe, pe tot în timpul țărilor oașe. Ne retrăgeam și eu cu toate astea, dușmanul ne vâlea din front, din flanuri, având destule avioane, tancuri, dar noi cantam numai pe noastre astea. Obuzul negru căzut pe aproape, m-a învăluit cu plapă de fum și să zvănim prin sat că să mor de acum, să vină maica mea, să mă îngroape. La marginea de sat mă clipăcire, acele 7 proaspete morminte, unde ai căzut și 7 de ofire, pentru acest cuprins al grii sfinte. Dar mama n-a crezut în moartea mea, ea singură a vrut să se cuvingă, că fiul ei, în clipa asta grea, mai caută mănunchiul de cuvinte, cu care nimernici ar ținti. Deci n-are nici un drept de a muri și a pornit în nopți a dezgropa acele 7 proaspete morminte. Mi cercetă ca un chirurg cu minte, apoi tihnit iar îngropa. Soldatul meu eu viu, pun mână în foc, se bucura în sine să femeie. Și-au trecut 3 ani de vreme aceea și s-au întors ce-ai avut noroc. De rând, cu astea m-am întors și eu, ce-au așteptat de mamă în știre. A vizitat ea multe cimitire, cu dragoste gândit la chipul meu. De mult s-au predat cu anii, acele zile triste și îndrăznețe. Mă duc mereu la obeliscul mamei și au celor 7 unde dorm băieții.